ca detergent. Casa noastră n-a fost niciodată atât de curată ca la plecare. Am lăsat-o ca și cum am plecat în vacanță și am urmat să ne întoarcem peste câteva săptămâni. Bronzați, fericiți și sexy. Am frecat până la grăsime. Am dat cu chit între rosturi. Singură, voi n-ați avut chef. N-a fost vorba despre chef. Era inutil, oricum plecam. Mama vede rămășițele unei canistre. Când am plecat, mirosea a benzină. Ăsta e ultimul miros care a ieșit pe ușă. Așa e. Am uitat. Și m-ai speriat cu faza aia. Pe mine nu. Am știut că unul din momentele tale scurte. Alcool, pastile, defulare. Un spectacol mic pentru părinți înainte de nani. A fost unul dintre cele mai bune momente ale tale. A fost. Nu? A fost. A fost fix ce aveam nevoie cu toții. Mai puțin tu. Mai puțin tu. Am auzit vorbindu-se atât de mult despre momentul ăla că e ca și cum aș fi fost prezent. Dar n-ai fost. Te-ai cărat 2 zile înainte. Fără să spui nimic, a lăsat doar un bilet. Am luat-o înainte, ne auzim, vă pup. Când l-am citit, s-a rupt ceva în mine. Am vrut să plec simplu și fără consum. Și cum ai făcut? Ai închis ușa și întemeiat în spate? Ai lăsat toate lucrurile în casă. N-ai luat nimic cu tine. Ca și cum altundeva te-ar fi așteptat o altă casă cu tot ce aveai nevoie. Am luat eu partea, să știi. Nu m-am gândit să le las. Da? Ce anume? Mărunțișuri, ce mai contează? Dacă le voiai, nu le lăsai în spate. Nu voiam nimic altceva decât să nu mișcați nimic din locul în care a fost pus. Mama vede un singur perete al casei rămas în picioare. După cum vezi, lucrurile s-au cam mișcat. Fiul care a plecat vede că nimic nu mai e la locul lui. N-avea niciun drept să-mi iei lucrurile. Odată ce le-ai abandonat, nu mai sunt ale tale. Sunt ale cui le găsești. Dar nu le-ai găsit. Așa e. Au fost aici dintotdeauna. Mama vede că nimic nu mai e la locul lui. Au fost aici dintotdeauna și ai decis să le lași în spate. Am luat eu suportul de creare. Îl țin pe birou, chiar dacă nu scriu nimic. Ca să fac o fotografie la mine. Am luat doar setul de ceai. Când am văzut că ai lăsat cutia cu fotografii, s-a mai rupt ceva în mine. Fiul care a plecat vede că n-a rămas nimic. N-aveați niciun drept. Trebuiau să rămână aici, toate. Tu nu vezi că nu mai e nimic? Fiica vede o ramură verde ieșind printr-o fereastră din peretele casei. Este o tufă în mijlocul bucătăriei. Mama vede o tufă verde cu flori albe. Asta miroase așa de tare. Fiica vede o lacrimă pe obrazul mamei. M-am supărat cumplit că ai lăsat setul de ceai. Fiul care a plecat vede cum în mama lui s-a mai rupt ceva. De fiecare dată când beau ceai din set, îmi amintesc moaca sobră și prețiozitatea acestui tale. Când o vizitez pe sora mea, mă prefac că eu sunt tu. Și ea e ea. Ar trebui să-i vezi fața. Mă piși pe mine de râs. Vine și mama uneori. Joia cu ceai e în continuare preferata mea. E chestia noastră. Am făcut-o doar de câteva ori. Exact ca înainte. Dar fără tine. Am setul în rucsac. Nu-l scoate. Nu fi copil. Am spus nu. Nu poți să-mi spui ce să fac.
Nu mai suntem copii să-mi trântești în față ușa camerei. Dacă îl scoți, am plecat. E în regulă. Du-te. Fiul care a plecat o vede pe mama lui împrăștiind un praf dintr-o cutie veche de ceai. Ce faci? Fiul care a plecat vede un schimb de priviri alarmat între fratele și sora lui. Mama, Nu i-ai spus pentru ce ne-ai chemat? mama vede un fior rece traversând ceafa fiului care a plecat. Sunt rămășițele lui Tigru. Mama vede fiorul traversând mai departe spatele spre glezne. Cred că m-am uitat să menționeze că m-a chemat la o mormântare. Oricum n-ați fost apropiați. Mama îl vede pe fiul care a plecat plecând. Fiul care a plecat nu vede că în mama lui s-a mai rupt ceva. Îl primea noaptea în camera lui. Îi plăcea să-l adoarmă pe picioare. Cred că ar fi trebuit să-i spui. Să intrăm pentru ceai? Tufaia care se ocupe toată casa. Bine atunci, stăm aici. Scoți alea? Mama vede că fiica nu face nicio mișcare. Nu vreau să scot setul. Dacă se întoarce. Aș vrea să o facem pentru tine. Și lui îi plăcea joia cu ceai. Se băga tot timpul în servieta de la set. Îi plăcea căptușara mare. Dă-o încoace. Pregătesc eu. Nu și-a găsit locul după ce am plecat. Mă mir că a rezistat atâta timp. În primii ani după mutare, a alergat ca un apucat prin toată casa, iorlăind la pereți și la mine. N-am avut o clipă de liniște. Uneori îmi pierdeam răbdarea și răspundeam răstit. N-am avut ce să fac, așa a fost să fie. Când a început să urineze pe pat, l-am dat afară o vreme. A fost insuportabil pentru amândoi. Așa a fost firesc, să-l aduc aici. Am mutat ceaiul. Apa ai adus? Da, dar nu știu cum mai e caldă. Lasă, să pe câteva frunze din bucătărie. Niciunul nu vede că fiul care a plecat s-a întors. Doamne, ce mai spectac! Cât de tare! Ca fratele meu la plecare? Mai puțin. Cum a fost mama? L-ai văzut intrând pe ușă cu canistra și ai făcut... Ai văzut că are ceva în privire. Ceva care îți spunea că de data asta nu e unul dintre momentele lui. Că de data asta chiar e în stare să facă nebunie. Pentru că oricum nu mai contează. Pentru că oricum... Mama a văzut că e rănit și că vrea să rănească la rândul lui. Pe urmă, tot îmi distrus. A văzut că nu înțelege. Niciunul dintre ei nu înțelegea de ce trebuie să plece. Nu era nimic în regulă cu casa. Ar fi putut să mai trăiască acolo mult și bine. Am amânat plecarea cât de mult am putut. Când am plecat, aveam un inel cu chei de la câteva case. I-am ajutat pe toți la împachetare, la curățenie, i-am îmbrățișat la plecare. Uneori mă întrebau cât mai rămâne. Cât se mai poate. Dezastrul părea să fie departe. La noi ajungea doar un ecou slab. Pământul coboară în terasă în spatele casei. Ușa din dos dă direct în plou.
Cătălie. Copiii o văd pe mama lor, rupând frunze pe fereastra bucătăriei, punându-le apoi în cutia de ceai în care a fost cenușa. Înainte să plecăm, am încercat an la rând să cantez lămâiță. N-a ieșit nimic, lăsatul a murit după câteva zile. A venit? Încă nu. Cât credeți că o să mai dureze? Nu știe nimeni, poate dura atunci. Se Se continuăm atunci. Nu știu ce altceva putem să facem. Ok.
Without my body, mother, can't you hear me? I've been blowing through the wind this whole time.
Tu prima. Tu prima. Și data trecută tot eu am fost prima. Bine, fie. Hai că mă duc eu. Nu, lasă. Yes. Stai. Mă duc. Sunt pregătită. 3, 2, Stai. Sărută-mă. după. Hai, măi! Palma se lipește de obrazul ei în timp ce o sărută. Ești lipicioasă. Mă duc. Iese. Cum e? Normal. Intră. Deci cum e? A funcționat? Așa pare. Vrei să pui mâna să vezi cum se simte? Îmi fac curaj. Zi cum e. N-ai de gând să ieși? Ba da, Atunci, mă pregătești un pic. și unde mai e surpriza? De ce te uiți așa la mine? Ești frumoasă. Cum o să te mai privesc dacă mi intră nisip în ochi? Termină-ți închiși. Cred că îmi place pielea ta așa. Da? Mm. E o bază nouă. Sand beige. My casual daily make-up routine. Îmi place cum se amestecă nisipul cu pistrui, ca un mozaic. Hotelul în care stăteam pe litoral când eram mic avea așa fațada. Vezi? Te-am adus la mare. Vrei să rămân în slip? Vreau să-ți văd curul ăla alb cu urme de slip. Acum sau... Eu cred că tu tragi de timp. Dacă nu vrei să mergi, mă duc tot eu. Ție chiar îți place? Chiar da. Yes! Acum. Acum! Ești tot aici. O sărută. Iese. Nu pot să cred! Nu pot să cred că ai deschis gura! Nu știu ce a fost în capul tău să o deschizi. Nici eu. Ești ca un copil. Mai am nisip. Te ajut. Îi plimbă un deget prin gură. Mhm. Destul de mult. Îl linge pe față. Sweet! Sweet. A fost bună ideea să ne ungem cu miere. Ai zis că e un joc infantil. M-am răzgândit. Și scârbos. Acum îmi place. Cât de tare. Atât de tare că vreau să-ți smulg crusta de pe față și să o mestec. Și mai departe? Și mai apoi. Și mai apoi? Și mai apoi vreau să te ling din cap până în picioare, să-ți suc nisipul dintre degete. Și pe urmă? Și mai departe. Și mai departe? Și mai departe vreau să te ung din nou și să te tăvălesc prin nisip ca pe un șnițel. Sexy! Sexy. Dar eu cred că numai gura e de tine. Așa crezi? Nu știu, mă uit la fapte. Ai nevoie de ceva mai concret, nu? Yes. Unele imagini sunt imposibil de redat în cuvinte. Orașul scufundat în păcură portocalie,
nisipul care vine dinspre sud, ochii și gurile acoperite de mâini, dimineața în care ai ieșit din scară și nisipul era până la glezne, copiii cu jucării de plajă și piscine gonflabile. De ce m-ai tras înăuntru? Am vrut să te privesc o vreme. Ai ochii roșii luminoși, îmi plac la nebunie. Și părul nisipos portocaliu, mă închin zeița deșertului. Hai înapoi. Mai stai puțin. Am înțeles, îți place simplu. Nu-mi place cu ochii închiși. Vreau să te văd când intru. Unde să intri? Îi șoptește ceva la ureche. Ce? N-aud. Îi șoptește din nou. Nici acum. În tine, când intru în tine. Ești sexy că te rușinezi chiar și după atâta timp. Noroc că știu ce-ți place. Unde e viermele de nisip? Am dat poruncă să vină la mine. Cred că așteaptă să chem personal. Crezi că m-a auzit acum? Să vedem. Orgasmul, iubirea, adăpostul precar din pânza albă și sârmă, grădinile suspendate de pepeni, momentul în care o amintire din trecut se suprapune cu prezentul, senzația de familiaritate care îi urmează, fecundarea. Îmi place adăpostul pe care l-ai construit pentru noi. Și mie. Crezi că mai cape un copil aici? Un copil? Un copil de nisip. Așa ca tine. Ca noi. Și unde o să-l creștem aici, pe bloc? Am putea. Aici și peste tot. Peste tot va fi casa lui. Da. Fiindcă e de nisip în capul tău. Are sens. Am gene bune, o să dau cei mai buni. Nu mă îndoiesc. Cred că s-a domolit. Au început să circule mașinile.
Mergem mai departe. Oare cât credeți că mai durează? Unele imagini sunt imposibil de redat în cuvinte. Ce frumos! Plopii care se scutură de vânt. A venit? Șopârlele de la marginea asfaltului. Încă nu. Vișii în floare. Să mergem mai departe. S-a vândut! Livada! S-a vândut! Cum spune Cehov? Troiene de flori. Cerul. Albastru. Ce mi-a plăcut spectacolul ăla. Să mergem mai departe atunci. Eu am cumpărat moșia unde bunicul și tata au fost robi, unde nu-i lăsau nici la bucătărie. Valea aruncă cheile la picioarele lui.
alerg? De ce alerg? Să-ți dai seama, dacă un sâmbure e fertil, e suficient să-l arunci într-un vas cu apă. Dacă rămâne la suprafață,
nu va ieși nimic din el. Pe dinăuntru e uscat și scorojit. Dacă se lasă la fund, are toate șansele să se transforme într-un arbore roditor. În noaptea în care a căzut livada, am rămas între copacii prăbușiți și am mâncat toate vișinele pe care le-am găsit până s-a făcut zi. Sâmburii am strâns într-un săculeț. Dimineața am intrat pe ușă roșie în jurul gurii și cu ochii albăpătați. Ai mei am țipat îngroziți. Au crezut că avusese loc să zic. Am asvârlit sâmburii în toată sufrageria, după care am poruncit să fie spălați de pârmă și puși la scântat. M-am trântit pe pat și am adormit epuizat, cu imaginea lui Grisha în minte, alergând printre pomi în anii lui cei mai cruzi, urmărindu-i printre degetele răspirate cu ciorușele goare. Avea 7 ani când a luat râul în afară. Mi-a făcut cu mâna înainte să dispară în corpul sub apă. De parcă urma să ne revedem. Peste câteva zile când i-am găsit corpul, era tot de sus. Mirosea ca râul care ieșea din matcă și ne intra în casă, de parcă ar fi fost ale lui. Întotdeauna primăvară, de când dau vișini în floare. L-am strâns odată la piept și apoi mi s-a scurs în pământ ca un firicel de apă. Odată separați sâmburii fertili de cei stricați, se adăpostez la întuneric și frig, acoperiți de nisip umed de râu. Dacă temperatura nu e suficient de scăzută, se pot pune la frigider sau oriunde pot fi păcăliți că trec prin iarnă. După un timp, o tulpiniță albă ca un viermișor va sparge cochilea de sâmbure și va ieși la suprafață. Terenul iubeții l-am recuperat. După ani de judecată și mulți v-am băgat în buzunarele celor mai buni avocați. Am ras de pe fața pământului mizeria de zonă de agremenți măsurită de foștii proprietari și în locul ei am proiectat un centru spa, cel mai frumos din oraș. Râul care îmbăbora mai de mult ușa casei e acum locatat permanent, controlat eficient de sistemele noastre. Intră și iese din incintă, pe unde, când și cât e programat. Umple spațiul numai sub forma apei și se amestecă cu transpirația corpurilor dezbrăcate. Semințele germinate se plantează întâi în containere mici. Sunt încă prea fragile pentru sol. Abia când au crescut suficient, se pot transplanta pe pământul gazdă, care va fi peste 10 ani, acoperit de o livadă bogată. Sâmburii vechi i-am sădit în mijlocul centrului spa, într-un microclimat adaptat în totalitate nevoilor unei noi livezi. Saunele, bazinele și sectorul culinar se întind circular în jurul ei. Livada se vede de oriunde te afla. În fiecare primăvară, când vișinii sunt în floare, livada își deschide porțile de sticlă pentru copii. Aleargă, se tăvălesc prin iarbă, se joacă, cântă sau citesc. Părinții supraveghează de pe șezlonguri, prin peretele de sticlă. Din tavan se deschid trape la fiecare 30 de minute. Aerul circulă pe trasee prestabilite și creează mici vortexuri care scutură pomii de petale. Ninge cu flori la fiecare 30 de minute. Pozele cu copii în soare vuiesc pe rețelele de socializare. După 3 zile, ușile se închid din nou și intră polenizatorii prin aceleași trape.
Știu ce urmează. Nu vreau să zic povestea asta. Nici ți-a trecut neagă să o spui. Ce poveste e asta? Cum sună? Ca o prăjitură în stradul acoperită cu frape înghețat. Permafrost. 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 Știi ce zic? Permafrost. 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 E frumoasă povestea asta, Permafrost. dar n-am reușit niciodată să o ducem până la capăt. Permafrost. Sună ca un șoc de cafea single origin pe care aș vrea să mi-l deschid. Permafrost. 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 Termin. Permafrost. Permafrost. Asta o să fac când o să plecăm de aici. Vă invit pe toți. Permafrost. Mamă, ce poftă mi s-a făcut terminat! Ce mai avem pe frigider? Permafrost. Nimic care să sune la fel de bine.
Nu cred și frigiderul e scos din priză. Dă-l încolo, du-te să iei ceva. Mergi să iei. Ce să iau? Nu știu, ingredientele. Un plic de nes pentru frapele. N-avem cum să-l înghețăm, a zis că frigiderul scos din priză. Îl torn așa peste, nu-mi pasă. O să avem un permafrost în siropat. Eu nu mă duc. Nici eu. Nici eu. Nici eu. Nici eu. Nici eu. Tu ai rămas ultimul. Dar nu vreau să merg. Dacă mă prinde singur pe stradă. Dar nu e singur. Pe stradă sunt mulți oameni. Pe mare e ceva petrecere. Este? Da. Nu vreau să merg. Ce? Mi s-a făcut teamă. Vreau la mama. Ok. Unde e? Nu știu, ne-am certat. Ce faci? Vreau să merg într-un loc cald și primitor. Oare cât mai durează? Poate nu mai bine. Bine, sigur, dar nu știm când. Poate să mai dureze o vreme. Poate să mai dureze oricât. Crezi că te putem ajuta? Puteți să continuați, sunt chiar aici. Ok! Sunt chiar aici. Sunt chiar aici. Unde e? Aici. Ha? Vorbiți mai tare, nu vă mai aud. Ești bine? Sunt bine, da. Nu m-am mai simțit de mult atât de bine. Mă simt minunat. Cum e acolo? E cald. Și foarte umed, ca într-o saună aproape. Picură apă de pe tavan. Crezi că putem veni și noi? E foarte strâmt. Nu cred că mai încapă cineva. Asta înseamnă că va trebui să mergem pe rând. Am o vestea pentru tine. Ce e? Nu vei putea sta prea mult. Sistemul e pe moarte. Va ceda în curând. Poftim? Stați cu capul lângă el, altfel nu vă aud. E pe moarte! Va trebui să pleci în curând! Cum e pe din afară? Întunecat. E plănos și moale. Îl țin de coarne să mă ia la goană. Nu pleacă. E pe moarte, ați avut dreptate. Respiră greu și rar. Poate ar trebui să ieși. Mă simt bine, mai rămân. Dar știi pe unde se iese? Nu chiar. E beznă aici, nu văd nimic. Am să caut eu o cale. Am găsit ceva aici. Dar e o gaură mică. Cred că a intrat ceva în el. Uite-te sub tine. Am găsit ceva metalic. Poate că asta e. Primul semn că se îndreaptă spre un posibil declin e rosul scoarței de copac. Face asta cu compulsivitate zile în șir. E singurul lucru care temperează panica dispariției. Poate chestia asta a trecut prin el. Când unul dintre ei se stinge, ceilalți fac un cerc în jurul lui. Încearcă să-l susțină cu coarnele. În cele din urmă se prăbușește vlăguit. Din momentul în care cade până în momentul în care moare efectiv, pot trece minute, ore, zile. Nimeni nu-l părăsește.
Stau toți culcați în jurul lui. Unde sunt ceilalți atunci? E singur. Ce păcat. Stați voi cu el. Așa, pur și simplu? Da. Doar când să știe că nu e singur. E ultimul din specia lui. Nu pot să stau așa și să ascult cu moana. E liniște aici, îmi place. Îmi pare rău că e pe Marte. Aș fi putut să locuiesc aici o vreme. În timp, probabil m-ar asimila și aș dispărea complet între țesuturile lui. Oare să-i spunem o poveste? Despre ce? Viața de după. De după ce? De după visul simbiotic Viața de dinainte. și glonțul dintre. Ce crezi că ar plăcea să audă? Nu știu. Că am meritat. Că totul a avut un sens. N-avem nimic de genul ăsta, nu? Nu. Nu cred. Ok! Poate o poveste cu eroi. Sau cu salvare. Când eram mică îmi plăceau poveștile cu salvări. Nu cred că înțelege, nu are niciun sens. Spune-i orice. A fost odată ca niciodată o dimineață răguroasă de toamnă. Ai simțit întâi răcoarea tăioasă pe membrele din spate și pe fund, partea din corp care ai ieșit prima oară la aer. Cu restul corpului erai încă în mama ta, la căldură, învelit în lichide și toate chestiile care mai sunt prin mama ta. A durat o vreme până să ieși cu totul afară. Încet, încet, fiecare diametru al corpului tău s-a întâlnit cu răcoarea. Blana întinsă și umedă a protejat pielea, iar vântul și-a făcut loc rare ori printre firele dese. Când ai ieșit cu totul și ai aterizat pe pământ, ai fost lămucit. Mirosul mușchiului și al stratului de sol aflat în putrefacție nu semăna cu nimic din ce știai până atunci. Mama ta a început să te lingă și asta s-a simțit bine. Venirea pe pământ a devenit dintr-o dată mai puțin înfricoșătoare. Mirosul pădurii și al ciupercilor ieșite după ploaie, amestecat cu respirația mamei care scotea apă pe nas în timp ce te lingea, ți-a dat curaj. Ai încercat să te ridici pe cele 4 picioare subțiri și ai ieșuat de câteva ori, te-ai prăbușit la pământ, iar mama ta te-a împins înapoi cu botul să te încurajeze. Te-a lins o vreme îndelungată și ai crezut că despre asta va fi întreaga ta viață. Credeți că înțelegi ceva? Mie mi-a plăcut foarte mult. Mai respiră? Foarte slab. Ar trebui să ieși. Ar trebui, dar cum? Pe unde ai intrat? Nu mi-amintesc. Cred că m-a ingerat în timp ce dormeam. Atunci nu ai ce face decât să-l tăiem și să te scoatem. Și după ce te scoatem, punem pietre în locul tău și coase la loc. Unde am mai auzit asta? Nu, îmi amintesc acum mai bine. M-am întins de-a lungul lui și l-am îmbrățișat strâns și am devenit unul și același. Deci e ca și cum ar fi copilul lui, practic. Trebuie doar să te nască din nou. E mai mult decât atât. E ca și cum nu mai îmi dau seama cât sunt eu și cât e el. Asta înseamnă că o să mor și tu. Sau că eu sunt șansa lui de a rămâne în viață. Sau undeva între. Cum e între? Ca un
dacă e una care mă păstrează în viață, spune. În cele din urmă, oamenii au înțeles că nu mai tronează în vârful lanțului trofic, așa cum s-a crezut vreme de mii de ani, și au început să accepte posibilitatea ca alte specii să le fie cel puțin egale. Dacă te-ai naște acum din nou, și nașterea asta ar fi simbolul de împăcare cu natura. Wow! Ar putea fi, nu? În cele din urmă s-a ajuns organic și unanim la decizia de a transforma fiecare ultim exemplar al unei specii pe cale de dispariție în mama, indiferent dacă exemplarul e femelă sau mascul. Avem deja o istorie de asemenea bune practici în trecut. Dar nu înțeleg care va fi statutul meu. Tu vei fi împăcarea. Putem să-ți spunem... Bavi. Bavi. Copilul care se naște etern. Această cotitură de drum a fost aplaudată frenetic de sferele academice cele mai înalte, considerându-se un prim pas spre post-antropocenul așteptat de mult. Da. Nu știu dacă pot să fac asta. Pare mult. Fiecare mamă va muri la un moment dat, iar când o va face, va disemina împăcarea în sol odată cu dezintegrarea ei. Culturile vor da din nou roade. Și ce se va întâmpla când se vor termina toate speciile? Într-un final, te vei dezintegra. Când nu va mai fi nicio specie, iar împăcarea va fi fertilizat solurile de mult, pe pământ va mai fi doar bacterie. Odată atins acest climax al conștiinței umane, lucrurile se simplifică mult.
Cred că trebuie să ne oprim măcar câteva ore. Ultima poveste a fost cam mult. Aș vrea să încerc să stau o vreme, pur și simplu. Cum mergem? Nu știu. E greu. Aș vrea să mergem mai departe, cât mai repede. E o pauză scurtă. Nu o să se întâmple nimic. Avem atâta timp. Cine știe când o să vină? Poate veni oricând. M-am mai gândit. Cred că mi-ar fi plăcut să merg la petrecere. De ce nu te-ai dus? Nu știu. Mă simt ciudat în contextul social. Am auzit că e frumos. Oamenii se descalță și dansează cu picioarele în râu. Să mergem toți atunci. Sigur s-a terminat. Da, probabil că s-a terminat. Ar trebui să continuăm. Am obosit. Luăm toți o pauză. Ce se poate întâmpla? Nu știu. Și dacă vine? Nu te mănânci. Așa e. Mă agită statul ăsta. Înainte să ne închidem aici, obișnuiam să alerg ore în șir până la epuizare. Uneori le cineam înainte să mă opresc și apoi mă trezeam după o vreme cu fața sus pe iarbă. Atunci puteam să mai rămân leger acolo câteva ore, fără să fac nimic. Sună oribil. Poate. Cred că a venit.